Iubirea ta este atât de mare, plină e inima mea să te cunosc. În a ta splendoare este dorința mea. Iubirea ta este atât de mare, plină e inima mea să te cunosc. În a ta splendoare este dorința mea. Roa zorilor, pesta nopților, înălțim de munți și în adânc de mări, până la marginile pământului se vede bunătatea lui. Domn al minunilor, puternic creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Domn al minunilor, puternic creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Iubirea ta este locul din care vreau să văd lumea mea și viața mea să-ți aducă onoare, găsește-ți plăcerea în ea. Iubirea ta este locul din care vreau să văd lumea mea și viața mea să-ți aducă onoare, găsește-ți plăcerea în ea. Roa zorilor, pesta nopților, înălțim de munți și în adânc de mări, până la marginile pământului se vede bunătatea lui. Domn al minunilor, puternic creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Domn al minunilor, puternic creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Istoria ai schimbat când ne-ai răscumpărat, trecutul e îngropat și toate sunt noi. Istoria ai schimbat când ne-ai răscumpărat, trecutul e îngropat și toate sunt noi. Hey! Toate sunt noi. Domn al minunilor, puternic creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Domn al minunilor, puternic creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Istoria ai schimbat când ne-ai răscumpărat, trecutul e îngropat și toate sunt noi. Istoria ai schimbat când ne-ai răscumpărat, trecutul e îngropat și toate sunt noi. Toate sunt noi. Și toate sunt noi. Hey! Capitolul 4. De aceea, prea iubiții și mult doriții mei frați, bucuria și cununa mea, rămâneți astfel tari în Domnul, prea iubiților. Îndemn pe Evodia și îndemn pe Sintichia să fie cu un gând în Domnul. Și pe tine, adevărat tovarăș de jug, te rog să vii în ajutorul femeilor acestora, care au lucrat împreună cu mine pentru Evanghelie, cu Clement și cu ceilalți tovarăși de lucru ai mei, ale căror nume sunt scrise în cartea vieții. Bucurați-vă totdeauna în Domnul, iarăși zic, bucurați-vă! Blândețea voastră să fie cunoscută de toți oamenii. Domnul este aproape. Nu vă îngrijorați de nimic, ci în orice lucru aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu, prin rugăciuni și cereri, cu mulțumiri. Și pacea lui Dumnezeu, care întrece orice pricepere, vă va păzi inimile și gândurile în Hristos Iisus. Încolo, frații mei, tot ce este adevărat, tot ce este vrednic de cinste, tot ce este drept,
tot ce este curat, tot ce este vrednic de iubit, tot ce este vrednic de primit, orice faptă bună și orice laudă, aceea să vă însuflețească. Ce ați învățat, ce ați primit și auzit de la mine și ce ați văzut în mine, faceți. Și Dumnezeul păcii va fi cu voi. Am avut o mare bucurie în Domnul, că în sfârșit ați putut să vă înnoiți iarăși simțămintele voastre față de mine. Vă gândeați voi la așa ceva, dar vă lipsea prilejul. Nu zic lucrul acesta având în vedere nevoile mele, căci m-am deprins să fiu mulțumit cu starea în care mă găsesc. Știu să trăiesc smerit și știu să trăiesc în belșug. În totul și pretutindeni m-am deprins să fiu sătul și flămând, să fiu în belșug și să fiu în lipsă. Pot totul în Hristos, care mă întărește. Dar bine ați făcut că ați luat parte la strâmtorarea mea. Știți voi înșivă, filipenilor, că la începutul Evangheliei, când am plecat din Macedonia, nicio biserică n-a avut legătură cu mine în ce privește darea și primirea afară de voi. Căci mi-ați trimis în Tesalonic odată și chiar de 2 ori ceva pentru nevoile mele. Nu că umblu după daruri, dimpotrivă, umblu după câștigul care prisosește în folosul vostru. Am de toate și sunt în belșug. Sunt bogat de când am primit prin Epafrodit ce mi-ați trimis. Un miros de bună mireasmă, o jertfă bine primită și plăcută lui Dumnezeu. Și Dumnezeul meu să îngrijească de toate trebuințele voastre, după bogăția sa în slavă în Iisus Hristos. A lui Dumnezeu și Tatăl nostru să fie slava în vecii vecilor. Amin. Spuneți sănătate fiecărui sfânt în Hristos Iisus. Frații care sunt cu mine vă trimit sănătate. Toți sfinții vă trimit sănătate, mai ales cei din casa Cezarului. Harul Domnului Iisus Hristos să fie cu voi cu toți. Amin. Spune-mi de ce ochii unui copil par așa de nevinovați. Spune-mi de ce când îmbătrânim devenim mult prea aroganți. Pierde frumusețea, pierde tinerețea în timp, în timp. Spune-mi de ce când nu mai iubim toată lumea ne pare rea. Spune-mi de ce, spune dacă știi, când mințim viața e mai grea. Unde e blândețea? Unde e inocența? Știi, știi. Sunt răspunsuri greu de dat, însă e adevărat. Ne schimbăm cu timpul și ajungem singuri. Mai rămâne Dumnezeu, e răspunsul tău și al meu. Face primăvară când în noi e iarnă. Spune-mi de ce înșelăm ușor, ne pricepem la amăgit. Spune-mi de ce prin cuvinte dulci îl ucidem pe cel rănit. De-am ști ce iubirea ne-am învinge firea. De-am ști, de-am ști.
însă e adevărat, ne schimbăm cu timpul și ajungem face primăvară, când în noi e iarnă, face primăvară. M-ai scăpat de tot ce-i rău, căci ești bun, Dumnezeu. Rana mea din piept tu mi-ai vindecat și prin dragostea-ți mare mi-ai dat har și iertare. De poveri și de păcat m-ai salvat. Hai și ia-mă în brațele tale, să mă scapi din adâncul cel rău. Du-mă tu chiar la casa din stele, căci ești bun și măreț, Dumnezeu. Hai și ia-mă în brațele tale, să mă scapi din adâncul cel rău. Du-mă tu chiar la casa din stele, căci ești bun și măreț, Dumnezeu. Căci de mică m-ai păzit, inima mi-ai ocrotit și-ai făcut-o ca să fie doar a ta. De aceea eu îți cânt azi în albul veșmânt, fac cu tine azi pe veci legământ. Hai și ia-mă în brațele tale, să mă scapi din adâncul cel rău. Du-mă tu chiar la casa din stele, căci ești bun și măreț, Dumnezeu. Hai și ia-mă în brațele tale, să mă scapi din adâncul cel rău. Du-mă tu chiar la casa din stele, căci ești bun și măreț, Dumnezeu. Azi mă spală Iisus, ochiul slavei de sus, ființa mea în mâna sa o cede.